Teresa, vreau în primul rând să vă zic la mulți ani, dacă nu am reușit să vă zic până acum, și să vă mulțumesc pentru prezență. Eu port mască, ca să dau exemplu celorlalți, de purtare de mască, pentru că în modul vanatului să port mască, am trecut prin COVID împreună cu toată familia, a fost o încercare destul de grea. Și după cum vedeți, mi-am revenit destul de bine spre disperarea actorilor și a personalului tehnic și am început în forță. La ora actuală, pentru că s-a dat drumul la teatre și la restaurante în proporție de 30% din capacitate, repetăm și noi 3 spectacole. Este vorba despre Argonauții, o reluare în total în limba română. Am zis să nu lăsăm acest spectacol să-i mai aștepte pe portughez. Îmi amintesc că domnul Ovăgilă a scris o foarte frumoasă cronică la acest spectacol. El există filmat pe internet și există și publicitatea portugheză. Dacă vreți să vă luați materiale, le găsiți acolo. Deci fac 7 înlocuiri în Argonauții. Hugo Wolf, coreograful, este deja aici și deja lucrează. Al doilea spectacol este Evita Tango. Este despre viața Evitei Peron. Cei care ați văzut Frida Kahlo cu ani în urmă, prin 2007, ar trebui să vă gândiți că va fi un spectacol cam în spiritul acela. Sper să aibă succes. Suntem într-o perioadă foarte, foarte efervescentă și mai ales de creativitate. Al treilea spectacol la care se repetă este Edith Piaf, un spectacol cu 2 actrițe. Încercăm să dăm de lucru la fiecare actor și în același timp să păstrăm și oarecare distanță unii de alții. Vom lucra deci în spații diferite. Atunci când vrei să faci, cred că sunt foarte multe modalități prin care putem să înfăptuim. Și cam atât despre repetiții. Vor mai fi și celelalte repetiții. La Gaițele, de exemplu, reluăm Gaițele pe o formulă total nouă. Dacă nu o să reușim să vinem atât de bine prin țară, cel puțin să jucăm la Târgoviște. Este un spectacol care face parte din programul interbelic. Avem un program interbelic cu mai multe texte din această perioadă, dacă vă amintiți și Visiunea Nopții de Iarnă, pe care în această iarnă nu l-am putut juca, pe motive de COVID. Și acum o să vă spun, o să vă amintesc premierile la care nu ați asistat. Este vorba de Răzusa cea urâtă la copii, este un spectacol foarte frumos, cu mai multe tipuri de marionete și cu proiecție video. Despre Republica doresc că nu știți mare lucru, la Sala Mare ar fi trebuit să aibă loc. Este un text scris de Bogdan Suceava. Vă spune ceva acest nume? Este fiul generalului Suceava. Și lucrează la o mare universitate în Statele Unite, este matematician. Și un foarte bun scriitor. Și, practic, Republica vorbește despre Republica de la Ploiești, care a ținut o zi, cu trimitere la Candiano Popescu, care este înmormântat la Târgoviște. Dacă nu știați, deci am făcut această legătură și cu celelalte spectacole caragiale. Este o continuitate și am făcut o legătură cu istoria, pentru că generalul Suceava era cunoscut într-un anumit fel, și nu-i așa, fiii nu sunt responsabili de faptele părinților. O altă premieră la care nu ați asistat este Voice de Büchner, Georg Büchner. A fost pusă de către Dimitrie Ariupin, un regizor pe care l-ați cunoscut în timpul Festivalului Babel. A venit la 2 ediții de Limbabe, cu 2 spectacole diferite, mai ales spectacole care aveau o pregnantă amprentă plastică,
și muzicală. A plecat exact în ultima zi în care mai putea să ajungă în Rusia, pentru că altfel îl băga în carantină. Pe 28. Și un al treilea spectacol, montat de Cătălina Baciu, este vorba de povești de familie, de Grișata Zbrilovic. Să mă ierte cei de limba slavă, dar nu mă pricep. Eu sunt dac și latin. Un spectacol este făcut la Sala Studio și este vorba despre un debut în regie. Cătălina Baciu, după cum știți, a fost prezentă și ca asistentă de regie la multe spectacole ale noastre. Este din Târgoviște, a terminat, cred că, la Caravela. Sper să nu fac o confuzie. În orice caz, este unul din copiii și din voluntarii de la Babel care au reușit să devină regizoare. Profesorul ei de clasă a fost regretatul coleg Ducu Darie, care ne-a părăsit anul trecut. Cam asta despre premiere. Sigur, ar trebui să vorbim și despre Crimă și Pedeapsă și Zorba Grecu, dar s-a vorbit destul de mult despre aceste lucruri. Nu mai e cazul să mai fac amintire aici. Ce este cu macheta asta? În programul dinaintea alegerilor, în programul PSD, s-a vorbit despre teatrul de la Grădina de Vară. În perioada de vară noi am jucat până în noiembrie. Am reabilitat, practic, cele 300 de locuri care au rămas acolo disponibile. Ați fost, dar dacă n-ați fost la spectacole, cu siguranță ați fost la alte evenimente. Este un loc minunat și nu ne-am dorit numai o sală acolo, ne-am dorit și o clădire administrativă și o galerie de artă, pentru că Târgoviște aduce lipsă de așa ceva. Nu avem o galerie de artă pe Târgoviște. Primul restaurant pentru copii, primul restaurant unde ai voie cu animale, cu toalete care să deservească și pe cei care merg în parc și pe cei care merg la teatru. De fapt, este o sală cam cum este, ce să vă zic, Barbican Center, care miniatură pentru Târgoviște. Părerea mea este că dacă se realizează această machetă în realitate, va fi un punct de atracție pentru oraș. Acoperișul va fi, bineînțeles, făcut din materiale detașabile, se va deschide ca o floare. Au participat mai mulți arhitecți la acest proiect, prieteni de-ai mei. Dacă vreți să-mi puneți întrebări, vă rog să-mi puneți după ce vă prezint ce grimascați pe mine. Este vorba despre șefa departamentului artistic interimară, Cristina Dumitra, care este una dintre actrițele care au pus pentru prima oară piciorul aici, la primul spectacol pe scena Teatrului Toni Bulandra. Este din de la țară, de undeva noastră. N-a avut curent și n-a putut să se coafeze. De unde sunteți? De la Dragomirești? Sunt din Târgoviște, da, m-am mutat de curând. Da, a fost expulzat. Eu am fost expulzat la Paris și ea la Dragomirești. Iar o poveste foarte interesantă, pentru că a plecat 12 ani în Spania, unde și-a construit viața acolo. Dar uite că teatru și ața, nu știu ce, toate aceste lucruri au concordat să revină acasă și să fie una dintre cele mai valoroase actrițe, cu o gamă foarte largă de roluri, are și să se afirme, comedie, dramă. E foarte bună, intuitivă și, în primul rând, este un camarad extraordinar. Sigur că stârnește tot soiul de invidii, dar atâta timp cât aceste invidii rămân în casa noastră și nu ies în spațiu public, este foarte bine. Și domnul Marius Costache, regizor, directorul Teatrului Podul din București, vreme de 10 ani, Teatrul Județesc, care se alătură echipei noastre,
Vrem să întărim echipa de marketing. Asta înseamnă și secretaria literar, oameni care vor scrie pentru a relua ziarul nostru foaier. Și degeaba avem noi spectacole extraordinare dacă nu știm să le promovăm în spațiul public. Sau, în orice caz, ajung foarte greu în spațiul public, doar prin cele 30 de puncte de afișare din oraș. Și cu asta am încheiat. Deschidem teatrul pe data de 15, de ziua lui Eminescu, așa cum o facem de când s-a deschis acest teatru. Ziua lui Eminescu a fost, ceva important pentru noi. Trebuie să fie pentru fiecare român. A sosit o adresă de la Ministerul Culturii astăzi cu indicații ce să facem ca pe vremuri. Ziua lui Eminescu, dar noi știm ce să facem și o să facem două lucruri. În primul rând, toți actorii teatrului costumați adecvat cu niște trompete sau cu niște tromboane sau cu niște țevi, cum vreți dumneavoastră să le spuneți, ca să păstrăm distanța legală de 1,5 metri, ne-a făcut la 2 metri ca să fim siguri, vor sufla la ureche celor pe care îi întâlnesc din orașul Târgoviște, prin centru vechi, prin parc, unde îi găsesc prin magazine, târgoviștenilor, versurile lui Eminescu. Nu este o idee nouă. Dacă vă amintiți, a existat o trupă franceză care se numea Les Souffleurs, cu Ioana Crăciunescu. Acești Les Souffleurs, într-o ediție foarte proiasă a Festivalului Babel, au reușit să facă un periplu poetic prin orașul Târgoviște. Cei de la Minister ne spun să proiectăm pe clădiri portretul lui Eminescu, să ținem speech-uri, să tot soiul de lucruri de genul acesta, dar eu zic că ajungem exact la cei care vor să asculte Eminescu și printr-o șoaptă, cred că reușim să emoționăm mai mult decât prin rămete și lucruri făcute de formă sau pentru că suntem forțați să le facem. În felul ăsta și târgoviștenii vor cunoaște direct actorii teatrului Târgu. Iar seara, pentru că ne dorim într-adevăr să deschidem teatrul în pompă, am invitat-o pe colega mea de școală, Maya Morgenstern, dar nu să recite neapărat Eminescu, ci să facă o lectură din Avatarii Faraonului Tla, din Cezara, din proza lui Eminescu, care e mai puțin citită și care este foarte teatrală. Alături de Marius Bodochi, colegul ei de la Teatrul Național, foarte bun recitator pe Eminescu, și în felul acesta reușim să întregim panoplia de recitatori la Teatrul Păniculandra. Dacă vă amintiți, și domnul Caramitru va recita de câteva ori, și Valeria Seciu, și Ovidiu Iuliu Moldovan, și domnul Boroghină, anul trecut, a avut un recital foarte amplu. Și domnul Virgil Ogășanu, și Adela Mărculescu. Foarte mulți actori nu mai sunt, sau o să mai fie posibil să-i aducem. Am ținut foarte mult să-i cunoască noile generații. Pentru că noi așa nu poți să construiești nimic dacă nu îți trați seva din trecut. Asta pentru ziua lui Eminescu. Acum, dacă colegii mei au să vă spună câteva cuvinte, le dau microfonul. Continuăm, bineînțeles, sâmbătă, duminică, cu spectacol. Păi, vorbesc prea tare. De sâmbătă și duminică continuăm cu spectacolul, bineînțeles, aici, în foaier. De ce? Pentru că scena este în lucru și, bineînțeles, va fi un spațiu inedit. Noi suntem deja obișnuiți să jucăm în spații neconvenționale, dar asta fiind al nostru, o să-l facem și mai intim, și mai frumos, și mai primitor decât până acum. Vom începe cu ce ne doream, de altfel, când mi s-a dat oportunitatea să reluăm activitatea în teatru. Cu frumos este în septembrie la Veneția. Am avut doar acel spectacol, după care am intrat în acea frumoasă carantină. Continuăm cu frumos în septembrie la Veneția, sâmbătă, duminică avem câinele. Spectacolele vor fi micuțe, cei care
le cunoașteți, sunt spectacole de sala studio, sunt spectacole, cum spuneam și mai devreme, intime, ca ușor, ușor să ne aducem pe fiecare, să ne aducem acasă, dacă pot să spun așa, și să ne revenim. Că altfel e puțin cam dificil să vedem ce se va întâmpla în perioada aceasta. Și programul este făcut până la sfârșitul lunii ianuarie, de altfel am și făcut afișele, chiar dacă domnul director m-a acceptat. Le-au și primit. Da, așa. Bun, mulțumesc pentru că l-am făcut târziu, adică eu l-am afișat, dar trebuia să fie public și nu am fost în stare. Bună ziua! Ce întâmplă? Marius Costache este numele meu. Nu am prea multe să vă spun. După cum puteți bine observa. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență. Prezența dumneavoastră ne onorează. Vrem să vă asigurăm că vom face tot ceea ce putem pentru a reînnoda relația cu spectatorii noștri din Târgoviște și pentru a oferi niște produse culturale de cea mai înaltă calitate. Cam atât. Vă mulțumim. Și vă așteptăm, bineînțeles. Și e născut după Revoluție, nu? Vorbește ca înainte de Revoluție, pentru noi este uluitor. Deci, nu să vă mai spunem altă sfințită, așteptăm întrebările dumneavoastră. Domnule director,